Binecuvântat să fie Domnul! E ultimul studiu din cele 5. Săptămâna trecută am pus un titlu acestor studii, Idealul creștin în etica muncii. Toată luna iulie am vorbit despre idealuri, schimbări, transformări, înnoiri pe care Evanghelia le aduce în viața credincioșilor raportat la muncă. În prima zi de miercuri a lunii iulie am vorbit despre această cerere a apostolului Pavel și fiind inspirat de Duhul lui Dumnezeu, această cerere sau pretenție lăsată de Dumnezeu pentru credincioși. Spune Pavel în Coloseni 3, versetele 22 și 23, orice faceți, să faceți din toată inima ca pentru Domnul. Și spuneam atunci că aceste cuvinte stabilesc relația dintre noi și superiorii, colegii noștri. Nu invidie, nu răutate, nu ură, nu o competiție care să mă determine să-l sabotez pe cel de lângă mine, ci între ceilalți, colegii ai mei, spre deosebire de ceilalți, eu să mă raportez la colegii mei de muncă cu un respect, așa cum l-aș avea pentru Domnul. Spuneam că e vorba de o relație. Al doilea studiu, vreau să fiu binecuvântat, ca și credincios și având în vedere că sunt atâtea făgăduințe, cum că Dumnezeu binecuvântează. În al doilea studiu din această lună am vorbit despre această dorință, care am spus că e una legitimă. Ca și credincioși, dacă muncim, dacă ne dăm toată silința să muncim cât mai eficient și ne pregătim pentru aceasta, spuneam că e normal să ne așteptăm ca Dumnezeu să ne binecuvânteze prin munca noastră. Al treilea studiu, oarecum pune o limită acestei dorințe de a fi binecuvântați. Am vorbit despre priorități în viață. Și am spus că în goana noastră, după binecuvântare, după a avea, dacă uităm, dacă lăsăm în urmă anumite priorități care sunt mult mai importante decât munca, ceea ce s-ar putea să numim binecuvântare, e de fapt ceva ce ne depărtează de Dumnezeu. Ori ca și credincioși, trebuie să avem niște repere. Să căutăm împărăția lui Dumnezeu, să avem teamă de Dumnezeu, să ne raportăm întâi și întâi la Dumnezeu și să căutăm neprihănirea Lui, ca mai apoi, prin munca noastră, da, să căutăm să fim binecuvântați. Însă când uităm de familie, când uităm de biserică, când uităm de viața noastră socială, de anumite nevoi pe care le au cei din familia noastră și noi ne pierdem în muncă din dorința de a agonisi, aceea nu mai e binecuvântare. Dimpotrivă, e mai înțelept să pui puțin frână și să-ți reevaluezi prioritățile. Săptămâna trecută am vorbit despre, sau de fapt am dat un răspuns la o întrebare. Cum îl privești pe aproapele cunoscându-te pe tine însuți? Am vorbit despre credincioși care poate au un statut social, din punct de vedere material, mai modest. Sau unii care sunt la cealaltă extremă. Și am vorbit despre faptul că dacă noi, ca și credincioși, avem anumite complexe în baza faptului că suntem mai înstăriți sau nu suntem atât de înstăriți precum ne-am dorit, înseamnă că nu am înțeles ce a făcut Hristos din noi. Și am citit un text în care apostolul Pavel vorbește despre identitatea lui veche, de dinainte de a-L cunoaște pe Hristos. Și spune el despre toate aturile, despre toate lucrurile care pentru el ar fi fost un câștig. Zice el, le-am socotit ca un gunoi față de prețul nespus de mare al cunoașterii lui Hristos.
Cu alte cuvinte, pentru un credincios, a fi înnoit în Hristos și faptul că e un copil al lui Dumnezeu e ceva mult mai de preț decât orice statut pe care l-am avea pe anumite criterii sociale. Indiferent cât suntem de înstăriți sau de modești, în baza faptului că suntem credincioși, copii ai lui Dumnezeu, răscumpărați de El, avem toate motivele să nu ne simțim inferiori, dar nici superiori față de alții. Dacă vă aduceți aminte, săptămâna trecută la sesiunea de întrebări am vorbit despre o pildă pe care Domnul Iisus a spus-o ucenicilor ca răspuns la o întrebare a lui Petru. De câte ori să iert? Și vorbește despre împăratul Dumnezeu care iartă o datorie imensă unui angajat al său, unui rob al său, ca mai apoi el să nu ierte datoria, ci dimpotrivă să subjuge pe un alt om care lui îi datora o sumă modică, o sumă mică. Și în acea parte care practic n-a fost înregistrată, vorbeam despre faptul că un om care știe ce a făcut Hristos din el, dacă e și înstărit din punct de vedere material și dacă a înțeles corect Evanghelia, nu se va vedea superior, ci se va vedea omul potrivit ca să ridice pe cei din jurul lui. Cu alte cuvinte, lucrurile pe care le am nu sunt un motiv să fiu superior, ci sunt mijloacele de care eu trebuie să mă folosesc ca să-i ridic pe frații mei și mă rog ca Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Astăzi, în acest ultim studiu, e tot o întrebare. Ce faci cu ceea ce ai? Ce faci cu ceea ce ai? Și poate deja vă gândiți și spuneți, da, dar eu nu am atât de multe lucruri. După cum veți vedea, avem destule lucruri pe care să le folosim și prin care să ne facem eficienți în slujba Domnului. Ca răspuns la întrebarea ce faci cu ceea ce ai, pentru că nu vreau să vorbesc despre pedeapsa pe care Dumnezeu o va da unora, Dumnezeu la judecată, ci vreau să vorbesc despre modul în care răsplătește. Vă aduc aminte titlul studiului nostru, Idealul creștin în etica muncii. Cu alte cuvinte, în seara aceasta și în acest ultim studiu, raportându-ne la ceea ce avem, vreau să învățăm să folosim corect. Pentru ca în baza acțiunilor noastre să ne așteptăm la o răsplată din partea lui Dumnezeu. Și mă rog ca Dumnezeu să transforme inimile noastre, să dea la o parte orice urmă de egoism și ca și creștini să fim eficienți, să fim niște slujitori adevărați, niște robi credincioși. Îmi place atât de mult Apostolul Pavel, un om care înțelege foarte bine că e un copil al lui Dumnezeu. Dacă ați observat, la fiecare epistolă pe care o scrie se prezintă Pavel rob al lui Hristos. Fiindcă el pe pământ se vede ca unul care slujește, potrivit cu chemarea pe care Dumnezeu i-a dat-o, dar se vede omul care trebuie să slujească, să fie la dispoziția celorlalți. Studiul de astăzi nu este doar despre bani sau despre valorile materiale, pe care poate nu le avem într-o măsură atât de mare încât să dăm, să oferim, încât să fim și eficienți. Deși cred că toți putem susține anumite lucrări. Ci dincolo de acestea, raportate la muncă, e vorba și de timp. Fie că vorbim de timpul nostru la locul de muncă, un timp pe care vrem să-l pierdem mai degrabă, să nu facem nimic, versus a supraveghea pe un coleg al nostru, a-l învăța, poate un angajat mai nou și ar avea nevoie de ajutor. Am de ales să profit că eu mi-am făcut treaba și am o portiță, o pauză. Sau, ca și credincios, pot să mă uit la cel care încă e la început. La cel care poate e la fel de vechi ca mine, dar nu se descurcă la fel de bine. Vom vedea și aceasta e o slujire.
Dincolo de acestea, când e vorba de timp, putem să punem timpul nostru la dispoziția lui Dumnezeu. De atâtea ori sunt lucrări și la casa lui Dumnezeu și ar fi nevoie de oameni care să fie acolo, să pună mâna, nu eforturi mari. Nu totul se rezumă la faptul că am sau nu să susțin financiar o lucrare. E nevoie și de oameni care trebuie să vină, să se implice. Și mă rog ca Dumnezeu să lucreze la inimile noastre. Ce faci cu ceea ce ai? Nu doar bani, nu doar valori materiale, nu doar timp. Informațiile pe care le am, capacitățile pe care eu le am, oportunități pe care eu le am, anumite informații care mie nu sunt de folos, dar pe care dacă le ofer fratelui meu sau unui coleg de muncă, probabil el ar avea de câștigat din ele. Sunt omul competitiv care își vede de treaba lui și caută să-și facă treaba lui bine și nu-i pasă de ceilalți. Sau sunt omul care, din bunătate și fiind credincios, oferă informațiile necesare. Sunt disponibil să împart, să învăț pe alții. După cum vom vedea în studiul din această seară, răsplătirile lui Dumnezeu sunt mult mai complexe decât acelea care se referă strict la banii dați sau pe care nu-i dăm și pe care îi vom primi înapoi, însutit sau după modul în care Dumnezeu va răsplăti în veșnicie. Vreau să revin la o paranteză pe care încă am făcut-o de săptămâna trecută. Așa cum spuneam încă de săptămâna trecută, așteptarea noastră ca și credincioși nu e una în care într-o zi ne vom încheia socotelile aici, ca mai apoi să începem în veșnicie o viață total nouă. E o viață total nouă, cu siguranță, din multe puncte de vedere și ceea ce vom vedea în Împărăția lui Dumnezeu va fi total diferit față de lumea în care trăim acum. Însă, înnoirile făcute de Dumnezeu, transformările pe care Evanghelia le aduce în viața mea ca și credincios, încă de acum, de pe pământ, au un cel veșnic. Și aici trebuie să adaug, au o continuitate în veșnicie. Subliniam încă de săptămâna trecută, sunt câteva texte care chiar detaliază modul în care Dumnezeu va aduce anumite transformări în natură, încât să o îmbuneze, să o aducă la starea ei inițială. Bineînțeles, într-un final avem făgăduința că vom fi acolo unde a mers Hristos, în cer. Însă și pentru acolo, viața pe care noi o trăim, calitatea vieții de aici, va avea un ecou în veșnicie. Vreau să menționez câteva texte care vorbesc. În Apocalipsa, capitolul 21, și Domnul Iisus Hristos vorbește în Evanghelia după Ioan, mai ales, mă duc să vă pregătesc un loc, acolo unde sunt eu, să fiți și voi. Apocalipsa 21 vorbește despre un cer nou și un pământ nou. Dar și aici, pe pământ, vom trăi niște transformări radicale, niște transformări aproape imposibil de crezut până la urmă. Pe de o parte, Ioel, dacă vă aduceți aminte, vorbește despre turnarea Duhului Sfânt peste orice făptură. Ceva se schimbă odată cu venirea Duhului Sfânt și în natură. Tot în Ioel, dacă vă aduceți aminte, se vorbește despre o armată care nimicește pe Israel. O armată care în vremea aceea în Israel nu avea absolut nicio opoziție, n-aveai cum să lupți. Știe cineva despre ce e vorba? Despre niște lăcuste. Despre niște lăcuste pe care Dumnezeu promite că le va opri și le va nemici. Ori dacă ne gândim că aceste lăcuste vin ca un blestem, ca o pedeapsă, intervenția lui Dumnezeu în natură, oprindu-le și lăsând recolta să continue și ceea ce ei au semănat să aducă rod, e, dacă vreți, un pas mărunt într-un an doar.
pentru ca Dumnezeu să îmbuneze totul. Dar avem și alte texte. Ezechiel, capitolul 47, vorbește despre acel râu care iese din templu. Vorbim despre o revărsare a Duhului Sfânt, am citit o carte a unui evanghelist, Richard Bonnke. Vorbește despre acel capitol și el vede în mod profetic în acel text anunțul lui Dumnezeu că va aduce mari treziri spirituale. Însă, acolo în primul rând e vorba de natură. E vorba de locuri întunecate, de locuri în care nu mai există rod. Și spune că acel râu va aduce vindecare și viață în pustiu. Ori Dumnezeu aduce înnoire în natură. Isaia, capitolele 11 și 65, vorbesc pe de o parte despre reabilitarea poporului Israel, dar o reabilitare atât de profundă, încât va fi o siguranță atât de mare pentru copiii lui Dumnezeu, încât vor putea să stea și să se joace nu cu oameni care le erau vrășmași, ci spune că un copil mic din poporul Domnului va putea să se joace cu șarpele, cu leul, cu pardosul. Și în celălalt capitol e explicat că acest lucru e posibil pentru că Hristos va fi în mijlocul poporului său. E vorba de ceea ce noi, ca și creștini, înțelegem prin revenirea lui Hristos. Atunci, pe pământ, se va ajunge la acest nivel de viețuire. Ori, având în vedere aceste lucruri, cred că e important, cum am spus de fiecare dată în toată această lună, iulie, și la fiecare studiu, e important cum ne raportăm la muncă. Având în vedere studiul din această zi, acest ultim studiu, vreau să încep prin a face o afirmație pe care Apostolul Pavel o face. Și anume că pentru un creștin, munca nu este o alegere. Spune Apostolul Pavel în 2 Tesaloniceni 3:10, cine nu vrea să muncească, nici să nu mănânce. Nu vorbim aici de oamenii care nu pot. Pavel subliniază cine nu vrea, nu cine nu poate. Nu vorbim de oameni în vârstă, nu vorbim de oameni care au anumite probleme medicale. Vorbim de oameni care pot să muncească și indiferent de motivul pe care îl invocă ei, refuză să facă aceasta. Pentru un credincios, munca e o datorie cerută de Dumnezeu. Nu ține de fișa postului la muncă, fiindcă nu te angajezi și n-ai nicio fișă a postului. Practic, Dumnezeu cere copiilor săi să muncească. Vreau să citesc un text care va fi temelia acestui ultim studiu. În Luca, capitolul 12, voi citi de la versetul 13 până la 21. Pagina în Biblie 1005. Unul din mulțime a zis lui Iisus, învățătorule, spune fratelui meu să împartă cu mine moștenirea noastră. Omule, i-a răspuns Iisus, cine m-a pus pe mine judecător sau împărțitor peste voi? Apoi le-a zis, vedeți și păziți-vă de orice fel de lăcomie de bani, căci viața cuiva nu stă în belșugul avuției lui. Și le-a spus pilda aceasta. Țarina unui om bogat rodise mult și el se gândea în sine și zicea, ce voi face? Fiindcă nu mai am loc unde să-mi strâng roadele. Iată, a zis el, ce voi face? Îmi voi strica grânarele și voi zidi altele mai mari. Acolo voi strânge toate roadele și toate bunătățile mele și voi zice sufletului meu, suflete, ai multe bunătăți strânse pentru mulți ani. Odihnește-te, mănâncă, bea și veselește-te. Dar Dumnezeu i-a zis, nebunule, chiar în noaptea aceasta ți se va cere înapoi sufletul și lucrurile pe care le-ai pregătit, ale cui vor fi? Tot așa este cu cel ce își adună comori pentru el și nu se îmbogățește față de Dumnezeu. Amin.
Vreau să recitesc versetul 19. Motivația lui, gândul din spatele dorinței de a mări grânarele și de a sta deoparte. Și voi zice sufletului meu, suflete, ai multe bunătăți strânse pentru mulți ani, odihnește-te, mănâncă, bea și veselește-te. Fac o scurtă paralelă, citeam de curând, în timpul pandemiei mai ales, o carte, Mircea Eliade, și vorbea despre fundamentele religiilor adevărate versus religii false. Vorbea despre creștinism, iudaism. Și spunea el, în ambele și întotdeauna vei recunoaște o religie adevărată, după faptul că proiectează tot binele pe care îl oferă în veșnicie, versus o religie falsă, care întotdeauna îți va promite bunăstarea aici. Fix aici a clacat acest om. Ai tot ce-ți trebuie, bucură-te de ceea ce ai, odihnește-te, ca și cum așteptarea lui ar fi pentru aici și nu pentru veșnicie. Nu vorbim de un om care nu știa de Dumnezeu. I-a vorbit Dumnezeu și a recunoscut glasul celui ce îi vorbea. Ca să fac o traducere, ceea ce și-a propus acest om versus ceea ce se întâmplă și în zilele noastre. Sunt oameni care pun temeliile unei firme, o ridică și după ani de zile, când firma e deja foarte mare, stabilă, o vând. Se întâmplă un lucru, firma are un preț. Portofoliul ei, oamenii, renumele pe care și-l clădește, are un preț. Omul ca persoană juridică vinde firma și se întâmplă ceva. De aici înainte, din momentul în care el vinde firma, banii pe care îi primește nu mai sunt bani pentru o persoană juridică, ci devin bani curați pentru el. De aici înainte poate să facă orice vrea cu ei și să trăiască liniștit. Compar situația acestui om cu această imagine din zilele noastre. Și e o problemă în aceasta. E o problemă pentru că dacă ne gândim că singurul scop al muncii noastre e să ne fie bine, e un cel greșit. Practic, acest om a refuzat să reinvestească. Dorința de a se bucura din ceea ce a avut, din ceea ce a strâns, adunată cu frica sau pur și simplu lenea de a reinvesti, să se bucure de ceea ce are, îl determină pe Dumnezeu să-l numească un om lacom, nebun, irresponsabil, fiindcă spune, dacă ți se cere sufletul astăzi, ceea ce ai, a cui va fi, a cui va rămâne. Scopul muncii noastre trebuie să fie întotdeauna unul colectiv. Da, e adevărat, noi avem un salariu și al nostru. Însă întotdeauna prin activitățile noastre trebuie să ne gândim și la cei din jurul nostru. Am auzit odată, s-a întâmplat la o construcție, cam tot ce s-a construit până în acel moment, din cauza unei ploi, a fost compromis. Echipa care a făcut până atunci urma să plece acasă, dar au mai câștigat câteva zile de muncă, fiindcă trebuia să curețe tot. Acolo era unul credincios și zice el, slavă Domnului, zice că mai avem 2 zile de lucru. Asta în contextul în care proprietarul pierduse cu siguranță câteva zeci de mii de euro. Și m-am uitat, cum să fii atât de egoist? Să te bucuri pentru încă 3 zile ale tale de lucru și să închizi ochii, culmea, era tot credincios acela care a avut paguba.
să închizi ochii la paguba fratelui tău. Nu poți munci ca și credincios având scopuri atât de egoiste. Tocmai aceasta e problema acestui om și am auzit mesaje din acest text. Mesaje în care îmbogățirea față de Dumnezeu, fiindcă despre aceasta e vorba, tot așa este cu acela care strânge comori pentru el și nu se îmbogățește față de Dumnezeu. Care era alternativa? Ce trebuia să facă acest om încât să se îmbogățească față de Dumnezeu și nu față de el, având în vedere alegerile lui? Am auzit în anumite predici ceva de genul, fraților, trebuia să dea totul la casa Domnului. Nu era greșit. Cu siguranță se îmbogățea față de Domnul. Însă așteptarea lui Dumnezeu față de un astfel de om, știți care era? Să reinvestească. La ceea ce el și-a propus, practic urma să-și vândă și robii, fiindcă el nu mai voia să lucreze, de ce să-i mai țină? Vindea tot, transforma totul în bani și se bucura ani de zile din ceea ce avea. Era deja bogat, deci bogăția pe care o strânsese până în acel moment, cu siguranță era considerabilă dacă și-a pus problema așa. Înțeleg din această pildă că Dumnezeu ar fi vrut ca el să reinvestească. Înțeleg din contextul acestei pilde că acel om care a strigat la Iisus și a spus, învățătorule, spune-i fratelui meu să-și împartă averea cu mine. Înțeleg din contextul lărgit că Domnul Iisus îi spune ceva de genul, câștigă-ți pâinea muncind, nu din agoniseala părinților tăi să trăiești bine, ci muncește. Nu m-a pus pe mine nimeni împărțitorul tău, împărțitor peste voi, dar muncește. Scopul muncii, așa cum spuneam, trebuie să fie întotdeauna colectiv. Vă aduceți aminte, în Luca 15:17, fiul risipitor își vine în fire și face o afirmație legată de ceea ce spuneam, că scopul muncii trebuie să fie unul colectiv. Muncea pentru unul care se gândea doar la el, iar fiul risipitor se uita pofticios la mâncarea porcilor, fiindcă pentru stăpânul lui, el era unul care trebuie doar să trăiască. Își vine în fire și zice el, câți argați ai tatălui meu au belșug de pâine. Cu alte cuvinte, tatăl lui nu era un om bogat care era bogat din sărăcia angajaților lui, ci era un om bogat care se îngrijora și se îngrija de bunăstarea angajaților lui și a angajaților lui. Cu siguranță muncea pentru el, dar nu-i vedea pe angajații lui ca pe niște oameni care sunt de fapt niște roboți, care doar trebuie ținuți în viață, ca el să ia tot. Ori venirea în fire l-a determinat pe acest fiu risipitor să se gândească la faptul că tatăl său e un om atât de bun și muncește și are angajați și poartă de grijă până la ultimul om. Și-a dat seama că dacă se duce în casa tatălui său și dacă e primit ca un argat, e mult mai bine decât ceea ce are el acolo. Ori, în timpul care ne stă înainte, vreau să privim la câteva texte care vorbesc despre răsplătirile lui Dumnezeu. Întrebarea fundamentală a studiului nostru din seara aceasta este ce faci cu ceea ce ai? Am spus că suntem datori să muncim. Nu e o alegere, trebuie să muncim. Trebuie să avem un gând nu doar personal în munca noastră, ca și credincioși, ca și oameni care înțeleg perspectiva lui Dumnezeu, o perspectivă veșnică și faptul că Dumnezeu va răsplăti fiecăruia după meritele lui. Nu mai e un credincios care muncește doar pentru venitul de la finalul lunii, ci un om care muncește având niște așteptări mult mai mari în veșnicie.
în Luca 6, versetele 32 și 32 și 33, ni se spune că dacă facem bine doar celor din familia noastră, suntem ca păgâni. Trebuie ca binele nostru, faptele noastre bune să depășească limita familiei. Să nu facem bine doar celor ce ne întorc binele. Să nu facem bine doar copiilor, fraților noștri. Pentru că dacă facem doar atât, suntem ca cei din lume. Matei 19, de la versetele 27 la versetele 30, Petru ridică o întrebare și spune: Doamne, noi ce vom primi? Că am făcut sacrificii pentru Tine. Ca Domnul Iisus să vorbească despre o răsplată însutită, încă de aici, dar și în veșnicie. Acolo e vorba de sacrificii. Cu alte cuvinte, problema, și haideți să citim Matei, capitolul 19. De la 27 la 30. Atunci Petru a luat cuvântul și a zis: iată că noi am lăsat tot și te-am urmat. Ce răsplată vom avea? Iisus l-a răspuns: adevărat vă spun că atunci când va sta Fiul omului pe scaunul de domnie al măririi sale, la înnoirea tuturor lucrurilor, voi care m-ați urmat, veți ședea și voi pe 12 scaune de domnie și veți judeca pe cele 12 seminții ale lui Israel. Partea aceasta se aplică doar apostolilor. Dar continuă și spune: și oricine, adică ni se aplică și noi, și oricine a lăsat case, sau frați, sau surori, sau tată, sau mamă, sau nevastă, sau fecior, sau holde, pentru numele meu, va primi însutit și va moșteni viața veșnică. Dar mulți din cei dintâi vor fi cei de pe urmă și mulți din cei de pe urmă vor fi cei dintâi. Amin. Cu alte cuvinte, toate sacrificiile noastre, toate sacrificiile făcute pentru Hristos vor fi răsplătite. Și aici deja eu am o curiozitate. Și nu doar o curiozitate, dar e oarecum stânjenitor. Fiindcă asta înseamnă pocăință. Să lași anumite lucruri. Nu ți se cere un lucru ciudat să lași. E normal să lași anumiți prieteni vechi care nu te mai reprezintă în baza faptului că te-ai întors la Domnul. E normal să te separi de o familie care mereu și mereu îți aduce un nume rău și dispreț pentru faptul că te-ai întors la Hristos. E normal, asta e pocăința. Dar lucrul stânjenitor e că, spune Iisus, vei primi o răsplată pentru asta. Noi de multe ori când propovăduim Evanghelia și spunem unor oameni să se pocăiască, le zicem: pocăiește-te ca să ajungi în Împărăția lui Dumnezeu. Însă toate lucrurile de care El se pocăiește sunt lucruri pentru care primește și o răsplată. Și aici deja e un lucru, da, adică de ce mai și o răsplată? Așa alege El. Și spune foarte clar că toate sacrificiile noastre vor fi răsplătite. Chiar dacă era normal să facem asta, se cerea să facem acele sacrificii. Ori Iisus spune: dacă le faci, vei primi și o răsplată. Mergând mai departe, Matei 10 cu 42 vorbește de un pahar de apă care nu-și pierde răsplată. Orice faptă bună are o răsplată în veșnicie. Acolo în Matei vorbește de răsplătirea pe care o vor primi niște oameni care spune: Doamne, când am făcut noi lucrurile astea? Cât ți le-am făcut ție? Le-au făcut pentru că Dumnezeu le-a schimbat inima. Faptul că s-au întors la Dumnezeu, faptul că Dumnezeu le-a transformat inima, i-a făcut pe acești oameni să fie mai buni. Ori va veni o zi în care pentru aceste fapte bune, făcute de noi într-un mod natural, vom căpăta o răsplată. Matei 25, și am menționat deja săptămâna trecută,
și Luca 19, pilda polilor și pilda talanților. Dacă aș citit cu atenție aceste două pilde, în ambele se vorbește despre o răsplătire, aș numi-o complexă chiar. Nu e vorba de o sumă de bani, ia banii ăștia și gata, ia-i, sunt ai tăi. Acei stăpâni aveau impresia că muncesc și agonisesc pentru stăpânul, acei robi. La întoarcerea stăpânului, le spune stăpânul, tot ce a strâns e al vostru. Într-o pildă, spune, intrați în bucuria stăpânului și păstrați tot ce ați strâns cu gândul că îmi veți da mie. N-am nevoie de asta, e al vostru de fapt. Ca în pilda polilor, Luca 19, efectiv împăratul să le spună, primiți cârmuirea unor cetăți. Nu e vorba doar de o răsplată bănească și nu știu cum ne imaginăm unii dintre noi cerul, dar eu cred că acolo vom avea foarte mulți, de fapt toți. Vom face tot felul de lucruri, activități. Cred că vom sădi, cred că vom lucra, cred că vor fi tot felul de funcții. E normal, e o structură lăsată de Dumnezeu și e normal să existe și acolo. Ori în împărăția lui Dumnezeu, și pilda vorbește despre aceasta, vorbește de faptul că pe unii oameni care i-au fost credincioși lui Dumnezeu în munca lor, Dumnezeu îi va răsplăti, oferindu-le anumite funcții în împărăția lui Dumnezeu, ca răsplată pentru credincioșia lor. În 1 Corinteni 3, versetele 14-15, Pavel vorbește despre răsplata slujitorilor. În 2 Timotei, capitolul 4, cu 8, Pavel spune că așteaptă de la Dumnezeu ca răsplată pentru slujirea lui cununa neprihănirii. Apocalipsa 22, cu 12, vorbește Domnul Iisus și spune că răsplata mea este cu mine, să dau fiecăruia după fapta lui. Ce făgăduințe, nu? Ce faci cu ceea ce ai? Ca și credincioși, trebuie să înțelegem că toate acțiunile noastre contează. Ce facem la locul nostru de muncă contează. Dacă eu îmi fac timp pentru noul angajat să-l învăț, să-l îndrum, să-l încurajez, să fiu lângă el un sprijin, trebuie să mă gândesc că dincolo de beneficiul pe care îl aduc companiei, fac acest lucru din credincioșie față de Dumnezeu. Nu pot fi cu gândirea că îmi văd de treaba mea, îmi primesc banii și din ei dau la biserică. Atât e treaba pe care mi-o cere Dumnezeu și restul nu contează, nu. Un credincios care înțelege corect Evanghelia e o lumină la locul de muncă, e un ajutor pentru toți colegii lui la locul de muncă. Și chiar dacă aici pe pământ nimeni nu răsplătește salarial eforturile suplimentare pe care noi le facem, în baza așteptărilor și răsplătirilor pe care Dumnezeu le are pentru noi, noi trebuie să avem nădejdea că El, Dumnezeu, va răsplăti toate acțiunile noastre. Aceasta e, dacă vreți, făgăduința pe care Dumnezeu ne-o lasă cu privire la ce facem, dacă facem bine cu ceea ce avem. Ori, aceste răsplătiri pe care Dumnezeu le are pentru noi, și mă apropii de încheiere, cred că trebuie să ne determine, în primul rând, să acceptăm mai ușor anumite pierderi. Având în vedere făgăduințele și răsplătirile veșnice pe care Dumnezeu le are pentru noi, cred că trebuie să fim acei oameni care atunci când suferim anumite pierderi, să nu suferim atât de mult pentru ele. E normal să ne doară, că doar e munca noastră acolo. Însă, pe de altă parte, răsplata și marea noastră agoniseală nu e aici, ci în veșnicie, amin? Și așa trebuie să ne raportăm la bunurile pe care le avem. Aici, da, sunt niște bunuri trecătoare,
Însă marea noastră așteptare, marea noastră răsplătire din muncă, o vom avea în veșnicie. Trebuie să fim mai îngăduitori cu cei ce ne nedreptățesc, fiindcă comoara noastră nu e aici. Aici, da, avem parte de o plată pentru munca noastră, dar răsplata noastră e acolo unde molile și hoții nu se pot atinge de ele. Înțelegând corect făgăduințele, răsplătirile lui Dumnezeu, cred că trebuie să fim mai săritori la nevoile altora. Și Dumnezeu să ne ajute la aceasta. La muncă, să oferim sprijin, să acordăm timp, atenție colegilor noștri. Vreau să mă apropii de încheiere. Ce faci cu ceea ce ai? Pentru ce muncim? Care e marea noastră așteptare? Faptele noastre, munca noastră, eforturile depuse au ca scop doar câștigul financiar de aici? Fiindcă dacă ne lăsăm modelați de Evanghelie și scopul lui Dumnezeu, acesta e și cu privire la muncă. Trebuie să înțelegem că Dumnezeu are pentru noi bogății mult mai mari, bogății veșnice, răsplătiri veșnice. Ori pentru acestea trebuie să lucrăm cu credincioșie față de Dumnezeu și mă rog ca El să ne ajute la aceasta. Amin.